dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să facem un videoclip în care o să vă prezint niște produse de la Avon. Este un one brand makeup tutorial și skincare în același timp. O să vă arăt niște produse pe care le-am primit de la cei de la Avon și vă invit să urmăriți videoclipul dacă doriți și vă place ceea ce postez. Vă invit să dați subscribe, să vă abonați la notificări și să urmărim videoclipul. Prima dată o să folosesc acest ser de la New. Este Renewal Power Serum cu protinol. Îl voi desface. Vedem cum arată și cum se comportă acesta pe ten. Așa arată el. Este într-o culoare de roz. Văd că are și ceva particule sclipitoare prin el. Nu știu dacă puteți vedea acolo. Da. Voi aplica pe ten câteva, deci cam așa. Are un miros absolut superb. Dar a parfum. După ser o să vin cu această cremă, tot de la New, Daily Defense Moisturizer cu vitamin C, vitamina C, deci este foarte bună pentru ten. O să aplic puțin pe degete. Apoi o să fac în felul următor, așa. Și o să încep să aplic. Și aceasta are un parfum superb. Miroase a flori, zic eu. Pentru cei ce nu suportați parfumurile pe ten sau cremele parfumate, produsele parfumate pentru ten, această cremă s-ar putea să nu fie exact ceea ce aveți nevoie, dar nu știu, zic mai întâi să încercați. Ca și fond de ten am primit de la Avon aceste mostre de fond de ten Power Stay. O să le aplic pe față și revenim. Din aceste mostre de fond de ten văd că mi-au trimis mai multe nuanțe. Nuanța mea este Ivory. Este cea mai deschisă nuanță și asta mi se potrivește cel mai bine, așa că pe aceasta o să încerc. Poate voi face un contouring ceva cu o nuanță mai închisă, dar vom vedea. Așa arată nuanța, pare a fi totuși cam închisă, dar vedem când o aplic pe ten. Iau cu o pensulă, aceasta este tot de la Avon, dar am luat-o acum mai mulți ani și nu știu dacă mai este disponibilă la ei. Să vedem. Wow, cred că se blendește foarte bine, chiar dacă pe palmă pare că este mai închis la culoare, deci uitați, pe față arată perfect. Da, îmi place. Are o acoperire medie, aș spune eu. Bine că eu nu am nici foarte multe probleme cu tenul, așa că... Dar totuși are o acoperire destul de bună. Deci, uitați cum să vă arăt. Deci îl arată așa, în momentul în care dai cu pensula, se face mai alb. Când intră în contact cu pielea. Wow, super! N-am mai întâlnit această formulă de fond de ten.
O să aplic puțin mai mult pe palmă. Pe mână, de fapt, nu pe palmă. Pe spatele mâinii. Wow, deci este super, super. Chiar nu m-am așteptat la așa rezultat. Nota 10 pentru acest fond de ten, deocamdată. Bun, deci mi-am făcut contouring cu nuanța Natural Beige din acest fond de ten și acum o să aplic rujul pe care o să-l folosesc și pe post de blush. Deci acest ruj este în nuanța Red 2000, cred. Da, ceva. Că se poate vedea acolo? Nu cred. Și mâna tremurândă. Deci așa arată, el este un roșu superb. După cum vedeți, se asortează cu rochia mea. O să-l aplic acum. Wow! Mânjit. Deci mi se pare că arată extraordinar. Ce părere aveți? Bun. Acum tot acest ruj o să-l folosesc, după cum am spus, și ca blush. O să iau puțin pe deget. Sper să nu se dea prea mult. Zâmbim și aplic în obraj. Cred că am să-l întind cu o pensulă, pentru că așa cred că se blenduiește mai bine. O, da.
Off camera am aplicat o pudră pentru fixarea machiajului și acum o să terminăm acest look folosind mascara 5-in-1 Lash Genius. Deci are un aplicator tare interesant. Vedeți cum este la vârf? Cu acest aplicator îmi place să creez acel efect de foxy eyes. O să vedeți ce spun. Deci aplic mascara din colțul intern al ochiului până în colțul extern. Apoi cu vârful acestei periuțe, doar pe colțul extern, fac așa. Și vedeți ce efect? Sper că vedeți acolo. Pare un efect de gene false, zic eu. Îmi place să aprind un singur strat. Cred că este mai mult decât suficient și să clipesc pentru a-l întinde pe genele de jos. Da, m-am mânjit ca de obicei. Bun, trecem și la celălalt ochi. Haideți să vedem și cum arată cu al doilea strat. Acum o să las puțin rimelul să se usuce și o să folosesc un spray de fixare. Deci acesta este look-ul final. Sper că vă place și mie îmi place foarte mult cum mi-a ieșit. Dar cum nicio ținută de fapt nu este completă fără un parfum, voi folosi tot acest parfum care tot de la Avon l-am primit, Far Away Beyond.
Sticluța este absolut superbă. Deci, uitați. Este super. El are un miros oriental, ceea ce mi-mi place foarte mult. Și o să mi-aplic 2 pufuri. Iar acum chiar pot spune că sunt ready to go. Vă pup, dacă v-a plăcut acest make-up, vă invit să dacă v-a plăcut videoclipul meu, vă invit să-mi dați și un like, share și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa, pa!